Dacă ești scund sau scundă și vrei să mergi pe o motocicletă înaltă sau relativ înaltă, de stradă și de off-road, ia-ți o cafea și hai să vorbim despre o motocicletă pe care am mai avut-o în test în Poiana Brașov și care atunci mi-a făcut ziua mai frumoasă. Honda NX500 este, după părerea mea, o mini Africa Twin. Mi se pare super sexy motocicleta asta. Și nu știu dacă e din cauza faptului că am început să-mi placă motocicletele mai înalte sau este de la culoarea asta roșie după care îmi fug ochii. Ei bine, apropo de motociclete înalte, NX-ul vine cu o șa la 83 de centimetri. Crezi că o să te descurci? Eu zic că da. Ce că mă îngâdie ceva la gât? Oh, mi-a scăpat pisica? O șa de 83 de centimetri nu mi se pare tocmai extrem în comparație cu alte modele. În același timp, îți oferă un raport foarte bun între abilitățile off-road și confort. Există mai multe avantaje când ai o șa mai înaltă. În primul rând, manevrabilitatea motocicletei este mult mai bună. Pe lângă asta, vizibilitatea ta asupra drumului este superioară față de o motocicletă mai joasă. Ceea ce mi se pare mie extrem de util este că ai șanse mult mai mici să iei oglinzile mașinilor din trafic. Și cireașa de pe tort, ești la înălțime. Dacă ești mai scund sau scundă, într-adevăr e posibil să-ți fie mai greu la început să te urci pe motocicletă, să te dai jos de pe motocicletă, să te oprești la semafor și să nu cazi pe o parte. Știu cum e să fii la început de drum și să-ți dorești să stai cu picioarele pe pământ. Îți oferă acel gram de încredere, dar ce faci în momentul în care îți dorești altceva, iar acel altceva este o motocicletă mai înaltă? Been there, done that. Am fost și eu în ipostaza ta. Dar în momentul în care vrei o motocicletă mai înaltă, ce o să faci? O să dai bir cu fugiții? Nu. Deci trebuie să iau din când în când o pauză pentru că e atât de cald aici și mai trebuie să iau câte o gură de apă. Există mereu soluții pentru a ne face viața mai ușoară. Și poți să-ți iei un taburet ca să te urci pe motocicletă, poți să-ți iei pantofi cu toc sau poți să-ți iei o scăriță cu un șleaș Ștefan cel Mare care nu era atât de mare și voia totuși să se urce pe cal. Glumeam. Nu o să faci asta. Dacă chiar ai nevoie de o înălțime a șeii mai mică, poți să îți schimbi șaua cu una mai subțire pentru a coborî înălțimea sau să îți modifici motocicleta într-un serviciu ca să o cobori. Dar nu cred că îți dorești să faci acest lucru la o motocicletă de off-road. În comparație cu CRF 300L Rally, care are o înălțime a șeii la 88,5 cm, mi se pare că NX500L este parfum cu o înălțime de 83 de centimetri, dar în același timp îți dă senzația că ești la înălțime și are capacitățile off-road pe care ți le poți dori de la o astfel de motocicletă. Mă tot uitam la Africa Twin și aveam impresia că este dita mai dinozaurul, dar după câteva verificări am realizat că are o înălțime a șeii la 85 sau 87 de centimetri, ceea ce în comparație cu CRF 300L Rally este cu... cât era? 87, 88,5 cu 1,5 cm. Deci nu mi se pare o diferență semnificativă decât în momentul în care înlocuiești șaua și ajungi la o înălțime de 85 de cm, unde 2,5 cm la o motocicletă chiar se simt pentru cineva foarte scund. Nu mai spune nimic, taci un pic, taci un pic. Cred că e a 6-a oară când înregistrez chestia asta pentru că nu mi-a mers la valiera până acum. În fine, așa cum v-am obișnuit, am 1,58 m, deci nu mă încadrez în categoria persoanelor tocmai înalte. Care dată când înregistrez
ideea asta, îmi doresc să fi luat o ruletă, dar de câte ori mă duc acasă și dau să iau ruleta, văd că ruleta aia este un pic îndoită și renunț la idee. Vreau să zic că pentru mine NX-ul s-a simțit extrem de confortabil atât în momentul în care eram pe drum asfaltat, cât și pe off-road. O să vreau să punctez câteva aspecte. Înălțimea NX-ului nu mi-a pus probleme, ba chiar mi s-a părut un raport optim, nici prea înaltă, dar nici prea joasă precum Ninja-ul meu, care acum mi se pare extrem de jos. E ca și cum aș merge pe un scooter. Cred că mă mănâncă ceva lapte. Șaua mi se pare super comfy. Zici că e o saltea cu spumă cu memorie. Și materialul din care este făcută mi se pare foarte rezistent. E perfect gândită pentru off-road. Totuși, am ceva de comentat. Ca de obicei, suspensia. Pentru că mi-a rămas inima la suspensia de pe CRF 300 Rally, cu care puteam să intru în orice groapă, în adins și cu foarte mare plăcere. Ca să urc pe NX nu am avut nevoie de cine știe ce abilități, așa cum a trebuit să dobândesc pe CRF. M-am urcat la fel ca pe Ninja-ul meu. În orice caz, mi se pare mult mai ușor să te urci pe NX 500 decât pe CRF 300 Rally, pentru că e o motocicletă pe care eu o văd mult mai solidă și în momentul în care mă urc nu îmi dă deloc senzația că ar putea să cadă pe partea cealaltă, deși cu siguranță ar putea să cadă. Ca să mă opresc la semafor, mi se pare la fel de ușor ca atunci când trebuie să mă urc pe motocicletă sau să mă dau jos. Pentru că, uite, pot să mă urc pe ea și să pun ambele picioare jos și să mă sprijin cu vârfurile tălpii. Sau pot să mă sprijin oricând cu piciorul drept. Ia zi, știi de ce mă sprijin la semafor pe piciorul drept și nu pe stângul? Sub nicio formă nu e din cauza faptului că scriu cu dreapta. Și pentru că în momentul în care ești la semafor și ești sprijinit pe piciorul drept, în momentul în care vrei să pleci de la semafor, o să îți fie ușor să bagi în dreapta întâia de viteză și să pleci de pe loc. Cu siguranță există și excepții. Ești la semafor și te-ai oprit pe o denivelare mai înaltă cu motocicleta și poți oricând să te sprijini pe piciorul stâng, dar în momentul în care vrei să pleci de la semafor, trebuie să faci switch-ul între picioare suficient de repede încât să poți să bagi în dreapta întâi de viteză și să pleci de pe loc. Tot ceea ce îți explic acum sunt lucruri pe care eu le-am experimentat. Nu e nimic zis și netestat înainte. Și dacă eu am putut să plec de pe loc, de la semafor, cu motocicleta aceasta, cu siguranță și tu poți. Am pierdut pisica. Stai așa. Asta e pisica. Mi-a intrat o muscă, extraordinar. Revenind. Când te dai jos de pe motocicletă, este fix aceeași poveste ca la urcare. Să exemplificăm cap-coadă. Dacă folosești piciorul drept pe post de sprijin, iar cu cel stâng pui cricul, poți să lași motocicleta pe cric. Și slavă cerului, în acest moment sunt pe pământ, dar nu intră cricul în pământ. Așa. Să continuăm. Ai motocicleta sprijinită pe cric. Te ridici în picioare și te ții cu ambele mâini de ghidon, la fel ca la CRF 300L Rally. Ridici piciorul drept și în același timp îți lași toată greutatea pe piciorul stâng. Mă mănâncă un țânțar de mână. Muți piciorul drept peste șa și cobori, ținându-te cu ambele mâini de ghidon. Apoi te-ai dat jos. Așadar, Honda NX500 mi se pare alegerea perfectă pentru persoanele mai scunde și în același timp o motocicletă care arată extrem de bine și cu care o să ieși în evidență. Dacă ai vreo întrebare, te aștept cu ea în comentarii, iar dacă nu,
cu siguranță nu o să uiți de un like, share și subscribe, pentru că înseamnă foarte mult pentru mine acest lucru. Până data viitoare, asfalt uscat! Gata, ajunge pe ziua de azi, pentru că mâine mergem la Căldărâșani și vreau să fiu odihnită.